Salutare toată lumea, eu sunt ProGamer și am revenit cu un nou episod din Minecraft. Să începem. Oh, mă rog, deci înapoi acolo. Ok. Să mergem să vedem ce mai fac oile. What? Ce cu lemnul ăsta aici? Și o să fac niște multiplayer cu XGreg și este o prietenă aici care o să tacă, că dacă nu o omor, în glumă. Da, zile. Dai. Ops. Hai zi acum. Mărână. Zi cu voce tare. Mărână. Deci ați auzit bine. mrn.mi. Dacă am zis corect, sper. Da, încă nu și-a făcut can... Ignorați ce e acolo. Pleacă. Așa. Imediat o să-și facă și ea canal de YouTube, numai să-și instaleze o aplicație de filmat și are niște treabă de făcut. Și deocamdată nu mi-ați sugestionat niciun joc care să-l joc în afară de Minecraft. Deci vă rog să o faceți. E cam adâncă apa asta. Nu văd, așa. Zi. Zi. Da bine, hai taci, că vreau să filmez. Chiar am nevoie de niște lună, dar nu vreau să-mi omor oile pentru că n-am foarfece. Trebuie să găsim niște iron. Bună, Kitty. Ca să știți, Kitty e pisica mea. Ei, nu văd pe unde urc. Ce noapte. Deci mă duc la village. Uite, pot să iau 3 lune de la villageri. Ei. Nu știu. Mi-am făcut casa, nu știu, explorăm, nu știu. Dar deocamdată o să-mi fac un pat. Câte lună am? 2, mai am nevoie de una. O lună. Am intrat în perete. Am nevoie de o lună. Ce e așa greu să vezi? Nu e nicio lună acolo. Serios că am nevoie de lună neapărat. Wow, ce era să cad în fântână. Hai băi, nu mai aveți lână. Ce-ai zis? Au. Da. Știi că în filmare nici nu te auzi decât dacă vin lângă tine?
the fuck? Nici o oaie liberă. O să trebuiască să omor o oiță de-a mea. E, dă-le naiba, că am multe. Dar care-i drumul spre casă? Băi, care-i drumul spre casă? Nu știu. Mi-am pierdut casa. Așa o să numesc video-ul ăsta. Mi-am pierdut casa. Hai că am găsit-o. Nu văd nimic. Unde s-a dus? Să pun niște torțe pe jos. Băi, casa unde-i dispărut? Ba, am văzut casa și am pierdut. A, uite-o. Acum o văd perfect. Am minat o iarbă. Iar, ok. Uf. Haide la oițe. Bam. Și îmi pare rău, dar trebuie să omorâm una. Bine că nu merge. Am pus o floare jos, dar n-are nimic. Nu știu de unde o am. Bam, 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 mori, ei. Au. A venit și verișoara mea, care mi se pare că are și ea cont de YouTube. Salut! Le spui cum te cheamă? Da, bine. Dar trebuie să lași și tu un de la contul meu, dacă poți. Nu pot link, dacă eu o să las numele. Ok. Haide, spune că nu pot să filmez mai mult de 15 minute. Ok, salut. Mă numesc Petru, ca să știți. Și o întrebare mică. Unde-i Dumi? A, aveam pat. Nici nu știa că avea pat. Deci am luat 3 lână degeaba. Uite. Oh, da. Imediat o să intru pe YouTube, să știi. Tu cu ce aplicație filmezi? Sau tu nu filmezi pe Minecraft și astea? Nu pot acum. Uite oițele mele. Aveam 4, dar am omorât una pentru o bucată de lână care am luat-o degeaba. Ok, o să pot să fac pâinică ei. Să facem niște pâine. Așa, aproape s-a și terminat timpul. Ce repede trece, dar o să mai fac episoade LOL. Că doar nu mi s-a terminat cariera de YouTube. Am dat cu fața în ușă, din greșeală, cred, nu știu. Și să facem pâine. Pâine. Ia. Să facem și un chest. Puf, puf. Nu! Așa. O să mă mut aici. Uite, stau aici. Sper că nu se mai aude, dar mă rog, ce să băgăm? Uite, să băgăm mâncarea, care deocamdată nu o folosim. Cam greu să văd aici că e super soare. De ce e așa mult soare, habar n-am. Probabil pentru că e vară. Da. Mă rog. Tu stai acolo. Și... așa. Hai, du-te. 11 dirt. A, nu e granit.
Am crezut că e dirt, scuzați. S-a dus? Nu. Am degetul prea mare, nu-i așa? The fuck? Ce s-a întâmplat acolo? Puf. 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 Și... Puf. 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 Du-te acolo. Și cam asta a fost totul pentru astăzi. Și nu uitați să dați like, share și subscribe. Vă voi vedea în următorul. Bye! Pa!